numele meu este Gabi. Jucăm acum Minecraft împreună cu Daniel. Salut! Mario. Salutare din Africa. Tony King. Bot. Tony King. Gata, Bot. m-a dat. Și acum ne băgăm la... Mamă, că suntem! Mai de băi, hai să luăm lemne. What the fuck? Lem, primul. Te duci skin ai. Dar nu mai atacați. Superman. Mersi, Gabi. Bă, mai nu ori, băi! Bă, nu, dar nu fi gerat. Nu fi prost, nu fi prost, dar mai... Da, eu n-am. Gata. Uite la copacul ăla. Bă, nu vezi cum îi las pe meu. Gabi trebuie să facă. Gabi, noi doi mergem la noi, da? Am găsit și ele. Stai ca Unde e crafting table-ul? eu sunt la unde ne-a dat prima oară la un copac. Am cunoscut obișnuitul de la mine. Sunt lângă Tony King, în spatele lui. Bă, Tony King! Bă, Tony, unde ești? A, uite, sunt în spatele tău. Ce faci aici? Uite, Gabi nu o să ai net și nu poate. Vezi? Bă, cine s-a mă, Gabi? Uite, căută să îngroape aici. A, poate... Gabi, vezi că... Fac eu cu slab-ul, bă. Bă, am minat degeaba copaci. Am făcut greșeală de copac, am făcut greșeală de slab. Uite și mie un ex. Un pickaxe. Deci eu... Bă, da, nu fi. M-a scoborât în groapă. Bă, Gabi, și ne simțiți? M-a scoborât în groapă. Băi, nu mai fi. Gabi, nu mai fac nimic. Ai vreo 3 ex-uri. Ex de pickaxe. Deci Gabi, mie un pickaxe. Bă, rău ca prost aici. Bă, Gabi, unde au multa, bă? Bă, a, uite. Hai că ți le dau. Nu, lasă că nu. Bă, sărăcie, dă și mie, mă. A, mersi. Le-ai dat pe ăla folosit. Bă, n-a venit torse. Skin-ul meu frumos, Andit. Bă, nu mai șosesc. Bă, vreau și un pic. Bă, fugiți repede, torțe, că nu mai pot să ies. Bă, unde sunteți? Am făcut un crafting table. Bă, dacă at într-o groapă în continuu. Nu vreau să Prostă, ies. dacă ești prostă. Unde sunteți? Uite, mă, cum să mai ies? Nu știu. Ajutați-mă. Mai țipat timp. Bă, vezi că dacă îți dau un pământ. Bă, Freire, Eu omor oitele, bă. vezi? Ce ai făcut de asta? Da, așa. Voi n-aveți mâncare. Și iar. Am făcut 2 pixel. Pixel. Bă, dar bine făcute. E foame. Uite, ăsta ce sapă. Uite ce sapă e aici. Bă, după aia nu mai putea să ne sărim dacă sapă acolo. Ăsta are stica meu. Hai la o poză, bă. Cine-i prostutul ăla cu barbă? Bă, ce skin urât ai ăsta. Bă, nu mai da Tony. Bă, nu mai da Tony.
Iron. Bă, Gabi, dă și mie. Ce-ți fac cu Gabi? Bă, eu sunt cu tine, frate. Poate ciordești. Nu juca cu Game On, prosto. Și nu are. Am bat ochii pe nevoie de tot. Bă, de ce mine ciordești? Nu, tu, Gabi. Game On, nu, trebuie creativ. Bă, veniți. Nu merge game-ul. Bă, de băgatul. Ce mă? Da, mă, le-am omorât. Gabi, l-am băgat aici. Bă, de ce să mă știi să vorbesc? Bă, dar ce vorba aia? Bă, dar de ce nu? Bă, poate